miroase ca tine, bă? Cine vrea să miroase ca tine? Păi tu valoarea mea, mă! Dacă și tu mai ai valoare... Stai, drecu! Și voi vă mai credeți, bă, fotbaliști aici? Eu fac totul, bă! Amărâțelor! Ia, bă, Gigi, un spray. De ce, mă? Pentru că atunci când nu te dai cu spray, te transformi într-un cocalar. Ei! Mult mai bine? Mai bine. Nu ești tu atunci când puți. Folosește deodorantul spray fixativ cu petale de tran la Bonfire. Semnul exclamării. Mi-ai furat cumva deodorantul? Nu. Bă. Da, eu sunt vărul lui. Spune-mi cu ce vrei să te rezolvi. Și acum spune-le tu nouă cu ce vrei să te cu ce vrei să te rezolvăm? Păi vreau să-mi vând canapele. Bă, fii atent, e foarte simplu.